Bună dimineața! Bună dimineața tuturor! Ce faceți? Cum sunteți? Sper că aveți cafeluța lângă voi. Sper că sunteți bine. Suntem într-o zi de joi, cu bună dispoziție. Numele meu este Nicolae Dulea și inițial am pus un video despre viața mea, despre experiențele noastre de viață, uh, așa, cunoașteți un pic din istoria mea. Sunt originar din Republica Moldova, locuiesc în Irlanda de 15 ani și sunt antreprenor. Astăzi voi ține eu cafeaua. Mulțumesc că sunteți aici cu noi. Mulțumesc că v-ați făcut timp. Bună dimineața tuturor! Salutare! Suntem 28, sper că ne mai adunăm. Uh, Am câteva subiecte care le voi atinge astăzi. După părerea mea, sunt niște subiecte foarte importante în afacerea noastră. Aceste subiecte le-am prezentat și la evenimentul United din Dublin în luna noiembrie, pe data de 30. Pentru cei care au fost acolo fizic, dar acum o să împartă și cu voi, cu cei care sunteți aici online în cafeaua de dimineață. În ultimii 15 ani permanent am tins către libertate. Libertatea este una din valorile mele foarte importante și valorific timpul mai mult decât banii. Și mă bucur că la ziua de azi, datorită unui proiect asemănător ca Travel Advantage, ca MVR Life, acum 9 ani în urmă, am pășit pe drumul dezvoltării personale, am pășit pe drumul educației, am descoperit o nouă lume. Și datorită acelei decizii, acum 9 ani în urmă, sunt ceea ce sunt astăzi și sunt un antreprenor, am câteva proiecte care le coordonez, le dezvolt aici în Irlanda. Unul din ele este East Food, a început acest proiect din anul 2020. Import produse alimentare din Europa de Est și le distribui pe piața din Irlanda. Am un website, un e-commerce, am mai multe magazine pe care le plasez pe rafturile lor. În 2023 am creat o platformă care se numește Unitate. Este o comunitate în care ne adunăm, facem evenimente de dezvoltare personală, facem târguri aici în comunitatea românilor și moldovenilor din Irlanda. Indian Shine este un startup în care sunt partener cu un prieten de-al meu. La fel este un e-commerce de produse de curățenie și în luna septembrie către mine a venit acest proiect minunat Travel Advantage, care nici nu am văzut informația, dar am spus da instant, deoarece am avut încredere 100% în persoana de la care a venit această informație către mine. El doar mi-a zis: Nicolae, uite, am găsit ceva bun, am început, am verificat, am încredere, am vorbit cu fondatorul și am zis dăm link-ul. El nu s-a așteptat ca să fie așa reacția mea și datorită acelei decizii, astăzi am creat un venit pasiv de câteva sute de dolari pe lună, am creat un car bonus, am creat o echipă frumoasă, am rezervat 4 pachete de vacanțe, life experience-uri. Am testat platforma de câteva ori și continui să fac acest proiect all-in. Îmi dedic zilnic câteva ore pentru Travel Advantage și voi împărtăși azi cu voi două subiecte importante care consider eu că ne ajută nu doar în acest proiect, dar în viața de zi cu zi. Noi suntem, în primul rând, niște ființe sociale și suntem niște oameni care trăim în comunități, în familii, în grupuri. Da? Aici, în comunitatea noastră, avem un grup care avem aceleași interese, aceleași intenții de a evolua împreună, de a călători împreună, de a ne socializa, de a ne împrieteni, de a ne trăi viața frumos, de a ne trăi o viață împlinită, de a ne câștiga mai mult timp ca să putem petrece alături de prietenii noștri, de rudele noastre, de oamenii care ne sunt dragi. Și unul din momentele cele mai importante și este o afacere de relații. Noi suntem într-o afacere în care
foarte mult contează relația care am construit-o noi cu oamenii din jurul nostru. Da? Și dacă nu ați făcut-o până acum natural, așa cum am făcut-o eu de obicei, da? Eu sunt o persoană sociabilă, sunt o persoană care iubesc oamenii, sunt o persoană care, dacă mi se cere ajutor, contribui, ajut, încerc maxim posibil să fiu alături de persoana care îmi solicită ajutorul. Și asta mă face să am în jurul meu mulți prieteni și consider că asta este una din elementele cheie datorită căruia am reușit să creez în mai puțin de 4 luni de zile o echipă de peste 100 de oameni. Și dacă nu ați construit până acum relații cu oamenii, în ceea ce vă prezint acum, vă îndemn ca să construiți relațiile cu oamenii de acum încolo intenționat. În primul rând să vă întrebați voi pe voi înșivă ce fel de prieteni îmi doresc, ce fel de oameni îmi doresc în jurul meu și să deveniți voi acele persoane pe care le doriți în jurul vostru. Să deveniți voi acele persoane pentru prietenii voștri, pentru rudele voastre, pentru familia voastră, acele persoane pe care le doriți voi să le aveți în jurul vostru. Da? În primul rând asta. Schimbarea vine de la noi. Niciodată nu trebuie să schimbăm, să încercăm să convingem pe cineva, să schimbăm pe cineva. Noi, în primul rând, trebuie să fim un soț mai bun, un tată mai bun, un prieten mai bun, un antreprenor mai bun, un sportiv mai bun, orice, în orice domeniu vrem să ne dezvoltăm, trebuie să fim noi o mai bună versiune a noastră. Și în această dimineață la cafea vom vorbi cum creăm relații, cum menținem relații și cum avansăm relațiile pe care le avem. Că noi de multe ori suntem cei mai buni la creat relații, dar la cât de buni suntem la creat, atât de buni suntem și la distrus acele relații. Deoarece întâi și întâi urmărim interesele noastre proprii și nu urmărim interesele și să susținem, să fim alături de oamenii cu tot sufletul, cu toată inima, cu toată conștiința noastră. Și în această afacere, relațiile se transformă în prospecți și se transformă în parteneri. Da? Singur ați văzut, cei care deja sunteți o perioadă în acest proiect, vedeți, oamenii care au încredere vin alături de voi, oamenii cu care aveți o relație strânsă vin alături de voi. Da? Suntem într-un business de încredere. Da? Suntem, în primul rând, transmitem încredere și după aia vine business-ul, da? Vine afacerea. Și relațiile puternice ne duc la rezultate puternice. Da? Oamenii nu cumpără produsul, de ei cumpără relația cu voi, de ei cumpără anturajul cu voi, de ei cumpără environmentul, de ei cumpără energia ta cu care vor să se asocieze, vor să se înconjoare. Da? Și la fel și duplicarea. Noi suntem într-o afacere de duplicare. Avem nevoie ca să nu fim doar noi ăia care îi invităm, nu doar noi ăia care arătăm informația la prietenii noștri, dar să avem și o duplicare în echipă, să avem prietenii noștri la fel, să creadă în produs, să creadă în viziunea ta, să creadă în misiunea ta și să transmită mai departe aceeași viziune și să facă munca și să meargă cu tine all in alături de tine. Da? Și asta la fel, dacă ai o relație bună cu partenerii tăi, cu membrii, cu oamenii care i-ai înregistrat și vorbești deschis despre viziunile tale, despre ce vrei să faci tu cu acest proiect, care este scopul tău, cum vrei să ajuți mai mulți oameni să obțină un venit suplimentar, cum vrei să ajuți oameni să salveze bani în vacanță, cum vrei să ajuți oameni să experimenteze mai mult. Și asta, adevărata valută în network marketing este relațiile pe care noi le avem cu prietenii noștri, cu partenerii noștri, cu uplinerii noștri, cu compania, cu tot ce avem în acest proiect. Da? Și de aia este important este un business de relații și trebuie să ne focusăm acolo. Da? Și cum creăm relații? Dacă, de exemplu, până acum ai fost mai introvert, nu știu, poate ești tânăr, încă n-ai multe contacte în jurul tău, o să vă discutăm cum putem să creăm mai multe relații. În primul rând, trebuie tu să fii o persoană pozitivă, trebuie să fii o persoană care ai zâmbăt pe buze. Că, crede-mă, nimeni nu vrea să fie atras și, în primul rând, nici eu nu vă recomand să invitați
oameni negativiști, oameni închiși la minte în acest proiect. Eu nu vreau să mă duc într-o vacanță și să mă întâlnesc cu un prieten de-a tău care e negativ, supărat pe viață și îmi strică și mie vacanța, da? În primul rând, noi trebuie să devenim niște persoane pozitive, să zâmbim și făcând acest lucru, noi vom atrage în jurul nostru la fel oameni care sunt impactați de modul în care noi mergem pe stradă, în care noi mergem cu capul sus, în modul în care noi zâmbim, în modul în care noi cântăm mergând la volan sau dansăm sau ne bucurăm de viață, da? Asta ar fi primul sfat al meu, așa, o recomandare ca să puteți, în primul rând, să vă schimbați mentalitatea, mindset-ul vostru, să aveți o atitudine pozitivă față de viață și atunci, evident, că veți atrage persoane pozitive în jurul vostru. Să ascultați mai mult decât vorbiți. Asta, noi avem două urechi ca să auzim și doar o gură ca să vorbim. Când ne ducem la preot, se numește ascultare, spovedanie. Noi tot timpul avem și dorința ca cineva să ne asculte, să fim ascultați, să povestim despre durerile noastre, despre problemele noastre, despre reușitele noastre, despre succesele noastre. Dar noi când ne întâlnim cu prietenii noștri, ce facem? Ba, discutăm, spunem numai despre noi, nu ne interesează ce are prietenul nostru sau persoana de lângă noi în sufletul lui, în mintea lui, în gândul lui. De aia este important să punem întrebările corecte și să ascultăm mai mult, să înțelegem care este situația financiară, care este situația în relație cu el, cum putem să-l susținem, putem să-l ajutăm, să auzim mai multe informații, da? Și apoi să fim naturali, să fim autentici, să fim așa cum ești tu. Nu trebuie să îți schimbi modul de a fi doar ca să impresionezi, doar ca să... Da, trebuie să fii tu autentic, natural. Că chiar de el te descoperi azi într-un fel, peste 2-3 zile vede că nu ești tu ăla real și autentic și evident își schimbă părerea, da? Împărtășă experiența ta, povestea ta de viață. Fii deschis, fii o persoană deschisă, da? Poate cineva o să se asocieze cu felul tău de a gândi, cu hobby-urile tale, cu povestea ta de viață. Poate a trecut și el prin așa experiență și în felul ăsta, împărțând povestea vieții noastre, veți deschide și alți oameni ca să împărtășească povestea. Nu fiți duri, nu cătați doar să impresionați, că sunt bogat, sunt faimos. Dacă aveți o durere în suflet, fiți vulnerabil. Puteți să o împărtășiți. Și vulnerabilitatea ca atare este putere. În Biblie Hristos așa spunea. Atunci când sunt slab, sunt puternic. Da? Și asta este un moment de vulnerabilitate care asta ne dă putere, când putem să fim vulnerabili. Nu suntem rigizi, nu suntem duri ca să doar să ținem adevăratele emoții care le avem în noi. Faceți complimente. Ați văzut cineva cu un fular frumos? Fă un compliment. Uite ce fular frumos. Niște papuci frumoși, o coafură frumoasă. Orice compliment va da o valoare și veți putea intra într-o nouă relație, un contact nou. Da? Țineți minte lucruri importante despre persoana dată. Ziua de naștere, hobby-urile sale, provocările care le are în viață. Da? Încercați să țineți minte despre acel prieten, acel nou contact, ceva informații. Da? Eu, de exemplu, am un obicei, o persoană care mi-e dragă și care nu vreau să uit ziua ei de naștere și când am aflat-o, eu intru instantaneu în calendar și îmi pun data lui de naștere să-mi vie notificare în fiecare an să-l sun, să-l felicit cu ziua lui de naștere. Și imaginați-vă dumneavoastră câtă plăcere aveți când vă sună prietenii, chiar de nu aveți data pusă pe Facebook și sunt acele 5, 10, 20 de contacte care vă sună, vă încurajează, vă urează la mulți ani. Este un moment la fel foarte frumos care dacă îl implementați în viața dumneavoastră veți crea relații frumoase. Întrebați, puneți întrebări, discutați despre familie, despre obiceiuri, deja am spus. Și găsiți interese comune, travel, comunități, bani, sport, cărți, evenimente, dezvoltare personală, artă. Și odată ce o să găsiți interese comune și o să deschideți subiect pe aceste interese comune, evident că veți crea o conexiune cu această nouă persoană. Acum, după ce am creat noua persoană, vreau să țineți minte un lucru foarte important. Oamenii
nu, să traduc aici, don't care how much, nu, nu le pasă cât de mult tu cunoști, dar le pasă cât de mult ție îți pasă de ei, de viața lor. Da? People, they don't care how much you know until they know how much you care. Deci, asta, trebuie să intrăm în simțire, dragilor. Trebuie să avem compasiune, trebuie să avem intenții curate, să avem intenții pure, să fim acolo, să servim. Și numai atunci oamenii vor fi alături de noi și nu vor simți că noi suntem mari, tari, știm multe, dar avem sufletul gol și nu suntem acolo alături când este nevoie. Da? Să adăugăm valoare în primul rând. Cu ce pot eu să te ajut? Cu ce pot eu să contribui în viața ta? Nu de ce am eu nevoie de tine, de ce vreau să mențin eu o relație. Cum eu pot să contribui în viața ta, cum pot eu să-ți impactez viața ta, cum pot eu să-ți dau un sfat, cum pot eu să te conectez cu o informație, cum pot eu să conectez cu un om, cum pot să, da, asta, în primul rând trebuie să ne gândim cum pot eu să ajut pe cineva în viața lui. Da? Asta va face să aveți niște relații să le mențineți, da? Să deveniți o sursă de soluții, să deveniți o sursă nu de probleme și de negativitate și de bârfe, dar să deveniți o sursă în care ajutați, în care inspirați, în care știe că dacă te sună cineva, tu poți să ajuți. Chiar 2 zile în urmă, o persoană de la mine din echipă mă contactează și îmi zice: Nicolae, dar nu era directul meu, da? Și persoana care eu am înregistrat-o, care e prieten mai apropiat de mine, a zis: uite, contactează Nicolae, poate te ajută el. Este în căutare de o chirie, da? Și a zis că te-am sunat, mi-e rușine să te contactez, știu că ești busy, ești ocupat, dar nu, Aliona mi-a zis că să sun pe tine, că tu ești în zona aia unde caute o gazdă și poate mă ajut să găsesc o gazdă. Evident, am dat câteva sunete la prieteni de-ai mei care știu că au proprietăți și le dau în chirie. Am făcut astăzi dimineață, după ce am ieșit din sala de sport, un story în care am rugat prietenii dacă cunosc o chirie. La fel, o fac din toată inima ca să o ajut pe acest membru. Și asta o făceam indiferent că e la mine echipă sau nu e la mine echipă. Doar v-am dat un exemplu, da? Să avem o mentalitate de servitor. Nu să ne gândim ce putem să obținem, dar să ne gândim cum pot eu să servesc oamenii, cum pot eu să servesc comunitatea, cum pot eu să contribui la cafelele dimineață, cum pot eu să contribui cu un three-way call, cum pot eu să contribui cu ajutorul la o rezervare, asta trebuie să avem o mentalitate de a servi. Cum pot eu să ajut, da? Dacă cineva pune o solicitare în grupurile noastre, în maraton, aici unde suntem foarte mulți, care are nevoie de ajutor, nu treceți, nu ignorați acest mesaj, dar implicați-vă, dați un mesaj, dați un ajutor. Asta, în primul rând, va face dumneavoastră niște obiceiuri, să vă împingeți, că aveți contextul, vi s-a cerut și dacă puteți să oferiți, de ce să nu oferiți? Și dacă o să faceți aceste lucruri, vă garantez că veți menține acele relații. Și apoi să le avansăm, da? Cât este de important să avansăm relațiile. Da? Oamenii vor sta în aici și vom avea o loialitate și o rată de retenție mult mai mare atâta timp cât vom avea o relație cu oamenii aceia. De exemplu, eu sunt sigur că și voi aveți și la mine sunt cazuri care stau oamenii în proiect numai din respect și din loialitate că avem o relație. Asta e una la mână, dar eu nu vreau să stea doar datorită acestui fapt. Eu apreciez acest lucru, dar scopul meu, eu așa, când lansez un om nou, când înscriu un om nou, pentru mine este a must omul ăsta să experimenteze un life experience și să meargă la un training. Eu nu cedez la visurile lui, la de ceul lui, de ce a pornit în acest proiect, până nu știu că l-am dus într-un life experience și până nu a fost la un eveniment de dezvoltare a companiei ca să vadă valoarea companiei, să vadă viziunea companiei, să vadă energia acestui concept, energia acestui grup și atunci știu că eu mi-am făcut treaba. Dacă el nu simte și nu e pentru el, atunci dacă vrea să continue să aibă abonamentul, să folosească de vacanțe, eu nu o să mai insist asupra lui. Da? Și asta, trebuie să folosim banii ca să creăm relații, nu să folosim relațiile ca să facem bani. Trebuie să ne schimbăm acest mindset, acest shift să facem în viața noastră. De multe ori noi
nu știm cum să tragem o țeapă la unul, la altul, la treilea, la patrulea, ca să, da, și de aia am creat relații, suntem buni la creat și le pierdem deoarece ne gândim la interesele noastre întâi. Și Dumnezeu nouă ne dă tot ce avem nevoie. Ne dă și bani, ne dă și oameni. Atâta timp cât noi avem intențiile pure, curate și bune, ne va crea contextele. Și eu de multe ori zic așa că noi avem mai mult în viața noastră decât avem nevoie. Deja avem mai mult. Noi, nevoile noastre sunt ce? Avem apă, căldură, energie, casă, dar noi avem și vacanțe, avem și stil de viață, avem și mașini, avem și mâncare, și posibilități să ducem la restaurante, avem mai mult decât avem nevoie. De ce să nu folosim banii noștri să contribuim, să ajutăm, dar nu să folosim oamenii ca să facem bani? Și să iubiți oamenii, că până la urmă noi toți suntem unici, toți suntem diferiți și asta e frumos pe acest pământ. Um, Când ne completăm unii pe alții, când ne susținem unii pe alții. Până la urmă toți am venit, toți suntem Dumnezeu, toți suntem asta. Și când rănești pe cineva, când ai o intenție negativă asupra cuiva, gândește că tu ești în locul acelei persoane, că e parte din tine. Și mă, fiți un exemplu, dați valoare, fiți dorit, fiți ca persoana aia care oamenii doresc să fie în anturajul vostru, care doresc să învețe de la voi, doresc să fie în jurul vostru ca să ia din energia asta, să ia din valorile pe care le transmiteți. Da? Și atunci veți avea niște relații long term, niște relații loiale, niște relații care sunt acolo indiferent de situație. După care am construit relația ca să avem decizia și să acționăm în acest proiect, avem nevoie de un instrument și de un de ce. Dacă nu avem un de ce foarte puternic, dragilor, nu vom acționa. Da? Eu am niște DC-uri foarte mari și am și o listă foarte mare care nu mă opresc până nu le arăt la toți oamenii. De atâta că DC-ul ăsta mi-e frică dacă nu îl îndeplinesc acest DC, decât ca să fiu respins. Deci mie nu mi-e frică dacă o să-mi zică nu. Ieri am luat un nu și am luat un da. Am făcut 2 prezentări și un follow-up. Nu mă interesează. Eu am arătat la câteva sute de oameni la ziua de azi. Mai mulți de nu am. Mai mulți de nu și eu sunt conștient că vor fi mai mulți de nu. Dar de ce-ul meu mă inspiră și îmi dă atâta putere ca să-mi finisez lista de oameni. Ca să am zilnic om în prezentare. Ca să mă merg acolo să ating aceste rezultate. Și nu știu care e de ce-ul tău, că vrei să călătorești prin lume, că vrei să te dezvolți personal, că vrei să fii într-o comunitate de oameni frumoși, da? Cu același mentalitate, că vrei să-ți ajuți părinții tăi poate să meargă într-o vacanță, să le mulțumești pentru că ți-a dat acest dar a vieții. Ești sătul, te-ai săturat să mai lucrezi de la 9 la 5, vrei ceva, vrei o schimbare în viața ta, da? Nu ți-ai găsit activitatea ta de vis, poate îți dorești mai mult prieteni, poate nu știu, vrei să ajuți pe alții, dar tu ai ajuns la succes și prin instrumentul tău, prin afacerea ta la ziua de azi, nu poți să-ți ajuți familia, prietenii, la fel să aibă succes. Poate vrei mai mulți bani, poate vrei mai mult timp, poate vrei libertatea aia, să fii tu persoana aia care iei decizii, ce faci, când faci, cu cine faci, cât faci. Da? Și astea toate le putem obține aici, dar tu trebuie să-ți găsești DC-urile tale. Da? Trebuie să-ți găsești DC-urile tale și să le scrii pe foaie. Și aceste DC-uri trebuie să fie foarte puternice și foarte bine stabilite. Da? Că atunci când chiar primești un nu, tu trebuie să știi că tu ai un DC care nu ăla e o parte din proces. DC-ul meu este familia mea și misiunea mea. Eu simt și cred că am o misiune de a aduce pace și bucurie pe pământul ăsta prin a crea o comunitate de oameni de aceeași mentalitate care să se susțină unii pe alții, să se educe și să trăiască o viață împlinită. Deci, când a apărut acest proiect
în viața mea, misiunea mea, eu deja prin proiectul Unitate, eram de 2 ani de zile în proces de a o îndeplini, de a crea o comunitate. Asta fac și aici. Creez o comunitate de oameni care vin la evenimentele noastre personale, care vin la târgurile de Crăciun, de Paști care le organizez aici în comunitate, care vin la concertele care le organizez, care vin și se educă, și fac un program, lucrează asupra lor. Și când am văzut acest proiect, am zis, nu, asta se integrează la direcția de divertisment, la direcția de financiar, la direcția de leadership, de comunitate, absolut. Și eu văd acest proiect ca o unitate, ca o bucată din puzzle la proiectul meu. Da? Asta unul din DC-urile mele. Și ca să fiu mai aproape de părinții mei, de copiii mei, de familia mea, de soția mea, să le fiu eu exemplul lor, să fiu eu idolul lor, să învețe geografia nu din cărți, dar din experiențe de viață în țările care călătorim. Visul meu este să călătoresc și să văd toate țările de pe glob pământesc și datorită acestui proiect pot să-mi ating acest vis. În fiecare an îmi scriu pe foaie câteva 4-5 țări noi care vreau să le vizitez și merg și le bifez, îmi planific să ajung acolo. Acum, săptămâna viitoare mergem în Lapland, n-am fost niciodată. Am fost în Norvegia, în Islanda, la fel vreau să ajung, dar n-am ajuns în Finlanda, în Laponia. Și săptămâna viitoare mergem cu 7 familii de la mine din echipă. Vom fi peste 20 de persoane în acest trip și vom avea o vacanță extraordinară și mai sunt deja din România, am înțeles că mai vin un grup de 8 persoane. Și vom avea cu siguranță o experiență de neuitat. V-am spus că se integrează foarte bine la divertisment, la partea de socializare, la partea de comunitate. Putem să facem și bani în proiectul ăsta. Și în toate categoriile în care eu creez evenimente și creez contexte de educație în proiectul meu Unitate, se aliniază foarte bine cu ce avem noi în Travel Advantage. Și pentru mine e doar e ca una. Mă uit la ambele proiecte ca un piece of the puzzle, da? Ca o bucată de puzzle. Alt de ce al meu este familia mea. Deci sunt părinții mei. În anul 2018 am reușit și mi-am dus mama mea și mama soacră într-o vacanță în Portugalia, în Faro. Și am avut această posibilitate datorită unui proiect similar care am făcut parte în perioada 2015-2020 și datorită că aveam prețuri reduse, datorită că aveam bonusuri, am putut și mi-am permis să-mi duc părinții în vacanță. Ghiciți ce? În luna mai, anul acesta, după o perioadă de 7 ani de zile, îmi duc mama soacră și mama în vacanță iarăși în Lanzarote. A fost Paradise Unlock. Pentru cei care sunteți noi, în luna septembrie a fost o promoție. Cine înscrie 6 persoane într-o lună se califică ca să plătească o vacanță integral cu puncte. Deci eu am făcut 6 înregistrări în luna septembrie și m-am calificat pentru mine și soția mea ca să luăm o vacanță doar din puncte și au fost 4 vacanțe. Au fost Bali, Turcia, Lanzarote și încă o țară, nu mi-amintesc. Și m-am uitat la dăți. Erau unele dăți, deja erau programate alte activități. Nu puteam și când m-am uitat, Lanzarote este exact în perioada când e ziua mea de naștere. L-am contactat pe finul în Spania, am vorbit cu părinții, cu mama, cu soacră mea. Le-am zis, în mai vă faceți, eu am rezervat. Am mai cumpărat o cameră, am folosit punctele care mai aveam pe cont și doar cu câteva sute de dolari, datorită acestui proiect, am reușit să-mi îndeplinesc un alt DC de a-mi duce mamele în vacanță. Oare nu poate fi un DC și pentru dumneavoastră să vă duceți părinții în vacanță? Să le mulțumiți pentru că v-a dat acest dar a vieții, că v-a educat, că v-a pus mâncare pe masă, că stă alături de voi, că v-a susținut necondiționat. Și prin asta putem să dăm înapoi. Și unul din dorințele mele la fel este să-l duc și pe tata meu în vacanță, că nu am reușit să merg cu el niciodată. Eu, până la vârsta de 20 de ani, nu am ieșit din Republica Moldova niciodată. La vârsta de 20 eram student și am fost prima dată cu un proiect de work and travel în Statele Unite ale Americii. Și asta a fost prima mea ieșire, prima dată când am văzut mai mult decât era doar țărișoara mea în care m-am născut. Și atunci m-am îndrăgostit de această creație al Dumnezeu, de acest pământ și mi s-a deschis această dorință de a călători, de a vizita. Și după ce fac vacanța în Lanzarote, următoarea vacanță să merg o vacanță bărbătească cu tata socru, cu taică-miu. Sunt binecuvântat că îi avem pe toți în viață, și părinții mei, și a Ludmilei, și a soției mele.
Și asta este un alt de ce a meu, de ce fac eu acest proiect, ca să pot să câștig bonusul și mai departe. Alt de ce este soția mea încă lucrează la un job și mă doare sufletul că se scoală în toată dimineața la ora 5. Aici am niște screenshot-uri și un video de la Ring și se vede ora la 5:37 dimineața, ea iasă din casă și merge la muncă și pe mine mă doare asta tare, încă. Și asta e un motiv de ce eu împing acum atât de tare și întâmplitul ăsta, ca să fie alături de mine și de dimineața până seara, să nu mai aibă nevoie să duc la un job. Și o voi face. Și um, datorită că o iubesc atât de mult, acum mă scol și eu toată dimineața la 5. Împreună facem meditații dimineața, o duc eu la stația de bus ca să-i mai câștig jumătate de oră să mai doarmă, să nu scoale la 5, dar să scoale la 5 jumătate. Și o duc eu la stația de bus mai aproape de locul de muncă unde lucrează, ca să-i mai câștig jumătate de oră din, mă scuzați, am emoții, ca să-i mai câștig jumătate de oră din somnul ei. Și asta, dacă dumneavoastră nu aveți un de ce care să vă fac să plângeți, dacă nu o să aveți un de ce care să vă facă să plângeți, nu veți fi all in în acest proiect. Nu veți confrunta orice nu. Nu veți face tot posibil, tot ce vă stă în putere. Asta sunt screenshot-uri de la listele mele, care mi-am făcut acum o listă de 400 de oameni, care zilnic zilnic prospectez, zilnic trimit invitații la Zoom-uri, zilnic mă întâlnesc, fac one-on-one meetings și bifez. Care da, care nu, care da și s-au înregistrat, le pun cu o culoare, care îmi zice nu instant, le pun culoarea roșie, dacă am obținut un rezultat de la ei, care încă nu mi-au dat un răspuns, le las un cerculeț, mai fac follow-up cu ei. Uh, și în felul ăsta îmi duc evidența și nu contează. DC-urile mele sunt atât de, de profunde că pot să primesc și 1000 de nu. Dacă o să găsesc ăla da, care o să-mi îndeplinească aceste visuri, să-mi ating aceste scopuri, care poate să mi le dea acest proiect, eu voi face whatever it takes. Nu-mi contează cât îmi va lua, câte prezentări trebuie să fac, până nu-mi termin lista și toți cunoscuții mei care i-am, nu mă opresc. Am în telefon 6.000 și ceva de contacte, până nu le arăt, nu importă, când ia 2, 3, 5 ani, fiecare contact va ști de acest proiect. Asta e luat decizia mea. Acum, nu știu care sunt deciziile voastre, nu știu care sunt DC-urile voastre, dar vă îndemn să aveți un DC foarte puternic ca să vă scrieți pe foaie. Acel DC să, să fie chiar motivația voastră, motorul vostru, să fie sursa dumneavoastră de acțiune, de activitate și indiferent că e instrumentul Travel Advantage sau aveți altă, nu știu, altă afacere la job ca să vă îndepliniți de urile voastre, dar astea sunt niște lucruri foarte importante. Vă mulțumesc pentru că ați fost astăzi în cafea, m-am încadrat în 38 de minute. Sper că a fost util pentru voi, sper că ați învățat ceva. Nu am reușit să vă citesc comentariile aici, dar acum dacă doriți să vă deschideți microfoanele, putem să comunicăm, dacă aveți ceva întrebări, nu știu, sau să vedem în chat dacă sunt ceva întrebări. Mulțumesc frumos, adevărat, foarte frumos. Mulțumesc, dragilor, cu drag. Nicolae, transmiți multe emoții. Cu drag, Liviu, mersi mult. Cu drag. Din toată inima, a fost cât de sincer și transparent. Și asta sunt autentic, sunt eu. Cine mă iubește, mă respectă, e bine, cine nu, eu iubesc pe toți.
Ah, da, da. Dacă ai un de ce foarte puternic, o să mergeți, dragilor. Da. Pentru mine sunt niște lucruri foarte importante care nu există altă opțiune. Nu există, nu există să nu le ating. Cât în valoare, nu importă. Eu sunt acolo, lupt. Ah, super. Felicitări, m-am Bună dimineața! faci parte din Bună acest. dimineața, Nicolae! Da, bună Îmi dai dimineața. voie să-ți spun ceva? Te Da, rog. da. Dana Cârstea, sunt de la Pitești. Ascultam Zoom în timp ce făceam temele cu fiica mea cea mică, iar tu ai reușit să transmiți atât de multă emoție încât m-am oprit din teme pentru că, uite, m-a emoționat și pe mine. Uh, nu mi-am imaginat că sunt și bărbați care pot fi atât de emotivi și care nu au teama de a-și exprima sentimentele în fața celorlalți doar pentru faptul că ar putea fi judecați. Ai făcut o chestie așa de naturală, încât nu vreau decât să te felicit. Mersi mult. Mersi. Ai Mulțumesc. transmis foarte multe emoții în dimineața asta. Păi, până la urmă, noi Și suntem asta, da, emoții. asta nu poate să te caracterizeze decât ca pe un om foarte uman. Că, în general, știi, oamenii, sau eu cel puțin așa am perceput, încercăm să ne punem o mască să nu fim loviți de ceilalți, știi? Și foarte, foarte mulți sunt cei care se prefac și își ascund trăirile, sentimentele de frica unei lovituri. Pentru că ni se pune această etichetă. Da. Foarte frumos, foarte frumos, foarte intensă această cafea în dimineața asta. Mulțumesc și felicitări. Mersi mult. Uite, și soția mea e în Zoom acum, văd că și ea mi-a scris. Plânge și ea cu tine? Nu știu, ea e la muncă, dar văd că e în live acum, online, m-a scris în chat acum. Mulțumesc mult, Nicolae. Da. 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 Um, Asta, dragilor, sper că cafeaua asta o să fie una memorabilă pentru voi. Um, Sper că cafeaua asta vă va ajuta să vă găsiți și voi niște DC-uri mai profunde, mai adânci. Niște DC-uri care să vă facă să luați decizii, niște DC-uri care să acționați. Și prima meu îndemn este, haideți să ne vedem la București. Eu personal vin din Irlanda și vin prieteni de mei din Moldova, din Olanda și au cumpărat biletele. Dar dumneavoastră sunteți în România un număr atât de mare și sunteți din voi care nu v-ați luat bilete la eveniment. Nu vă imaginați cât de mult contează aceste evenimente și eu nu am putut fi la Istanbul, dar au fost 3 oameni din echipă, cu toate că eram abia câteva săptămâni în afacere. Și atunci eram deja, organizam un eveniment aici în Irlanda și nu am putut fi prezent, nu am putut fizic, deja tot era organizat, eram implicat în acel eveniment. Și acum București it's a must. Antalya, instant, când au apărut biletele în prima zi, erau și rezervate. Am luat și life experience-ul din Antalya. Așa că haideți să ne vedem la aceste evenimente, haideți să învățăm împreună, haideți să creăm această comunitate, haideți să evoluăm împreună, haideți să facem viața asta una extraordinară, că de aia am venit aici, ne bucurăm de viață. Am venit să trăim o viață împlinită, nu să ne chinuim, nu să ne forțăm. Am venit chiar să ne bucurăm de viață și prin acest proiect avem tot, avem și sistem, și modalitate, și finanțe, și tot putem să obținem din acest proiect. Doar haideți spuneți unul în chat, cifra 1, cine deja are rezervat biletul la eveniment în București pe 7 și 8. Super, Liviu, felicitări. Del, felicitări. Dana, felicitări. Adina, super, bravo. Cine mai are biletul rezervat? 1. Da? Lumii, felicitări lumii. Ha, lumii, cum să nu? Felicitări tuturor, 1, 1, 1. Haideți acum să punem în chat cine nu și-a rezervat biletul, dar o face acum după acest call, după acest Zoom,
o face instantaneu deoarece și-a găsit un de ce. Și-a găsit un motiv de ce să lase tot și să fină acolo. Puneți un 2 dacă sunteți deciși și ați luat decizia azi dimineață să fiți la acest eveniment și v-ați găsit un de ce, un motiv care să vă facă să fiți acolo și să acționați. Lăsați 2 în chat. Alina, felicitări! Doamne ajută! Abia aștept să te cunosc. Și să ne dăm îmbrățișare. Cine a mai luat decizia și o va face? Nu importă. Poate nu o faceți acum după Zoom instant, dar o faceți până la sfârșitul zilei. Și veți fi la acest eveniment, puneți 2 în chat. Da, mersi, Alina. Cu cine ne vedem la acel eveniment, indiferent că aveți bilet sau încă nu, dar ne vom vedea și vom fi acolo. Puneți 2. Matei Ioan. Super, Matei. Bravo. Doamne ajută. Deci, dragilor, cam atât pentru astăzi. Lumii, ești aici și dacă vrei să intervii, m-aș bucura. Dacă nu, o să fac stop la recording.